Bun găsit, stimați telespectatori, la o nouă emisiune, Fotoliul cu Ghimpie. Zic eu, o emisiune din nou interesantă și de această dată. Am invitat-o la Fotoliul cu Ghimpi din nou pe Paula Corbu. Paula Corbu, candidată la funcția de primar al municipiului Deva. Iată, e din nou în studioul nostru. Bună ziua, bun venit! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru o nouă invitație, mă bucur să fiu la dumneavoastră în platou pentru a doua oară. Eu o să-ți spun cu tot respectul, de altfel pe parcurs emisiunii Paula, cred că e mult mai ok așa și nici nu mă, asta nu înseamnă că nu te respect. Dar privindu-te, așa îmi vine să-ți spun, repet, cu tot respectul pe care ți-l port. Pot doar să apreciez, să mă bucur. Așa. Deci, Paula, eu am urmărit de la prima emisiune și până astăzi evoluția ta în ceea ce... evoluția și întâmplările care au avut loc pe parcursul acestor zile, între emisiunea la care ai fost tu prezentă și între ziua de astăzi. S-au întâmplat foarte multe lucruri. Majoritatea au fost făcute publice în mediul online, dar nu toată lumea știe de desubturile acestora. Mai mult decât atât, unii se hazardează, aruncă tot felul de prezumții, fac tot felul de presupuneri și așa mai departe. Unul dintre lucrurile care s-a întâmplat, nu știu, cred că la o zi sau două după ce ai fost în emisiunea noastră, a fost că te-ai trezit cu o contestație la birou electoral, nu știu, județean sau central, la candidaturii tale. Mă, aia a fost o adevărată poveste, a fost de filme cu spioni, cu agenți, cu mașini, cu chestii, cu curse contra cronometru și așa mai departe. Mărturisesc că eu te-am sunat atunci, n-ai putut să-mi spui imediat despre ce a fost vorba, dar mi-ai scris ulterior și am înțeles și atunci am spus: uite, Paula, trebuie neapărat să facem o emisiune pe chestia asta și să vorbim. Lucru care se întâmplă astăzi, bun, de la partea cu contestația, s-au mai întâmplat și altele, dar deocamdată vreau să vorbim în prima parte a emisiunii despre chestia asta. Spune-ne ce s-a întâmplat. În primul rând, pentru asta sunt aici. Îmi doresc foarte mult ca toți cetățenii Devei să cunoască, chiar dacă nu au acces la anumite site-uri de socializare sau poate nu accesează internetul, sunt oameni mai în vârstă care nu cunosc aceste lucruri în mediul online și vreau să cunoască de la mine, cu acte doveditoare, toată povestea așa cum s-a întâmplat ea. Tocmai pentru deci că pe Facebook... tu nu ne prezinți acum varianta ta, ne prezinți, de fapt, povestea din așa acte. Cum e. Din varianta acte. Reală, da. Ia să pe Facebook, unde am anunțat despre ce s-a întâmplat, au apărut și foarte multe mesaje în care mi se spunea că este un scenariu, că am montat foarte bun regizor și așa mai departe. Nu vreau să intru în detalii, că sunt o pierdere de timp din punctul meu de vedere. Acele răspunsuri la mesajele unor persoane rău intenționate. Bun, acum eu din câte am observat mesajele astea de pe Facebook ca și comentariile vin de regulă de la 3-4 persoane. Da, cel puțin pe pagina mea sunt 3-4 persoane cu o identitate cunoscută, susținători, în mare parte lucrează în administrație, au contracte cu primăria, fac anumite evenimente fantomă, cum le spun eu, și așa, se consideră îndreptățiți să calomnieze, să jignească, să dea mesaje degradante, să spun așa, pentru dar mine. Dar te rog, pe tine te demoralizează mesajele astea? Te afectează? Că eu cred că aici se marșează. Da, știu. Pe vârsta ta, pe faptul că ești femeie, că probabil ești mai emotivă, mai sensibilă și încearcă să te termine într-un anume fel psihic. Înainte de a intra în emisiune, mi-ai spus o vorbă. Nu mor caie când vor câinii. Bine, asta e veche, e bătrânească. Vreau să spun că asta este și tema emisiunii. Nu mor caie când vor câinii. Te-am parafrazat. Da. Deci, te afectează chestiile astea? Cred că de-a lungul vieții
am fost implicat în multe scandaluri în spatele tatălui, evident. Bun. Nu eu ca personaj acum, principal. Acum, de data asta. Acum, într-adevăr, direcția sunt eu și automat familia mea. Nu mă afectează pentru că de foarte multe ori am auzit... Staie elanul? Nu, nici asta. Pot să spun că mă deranjează că de multe ori îmi pierd timpul răspunzând la aceste mesaje și cred că timpul este cel mai prețios acum. Adică în momentele în care nu sunt pe stradă, prefer să-mi petrec timpul împreună cu copiii mei, cu familia, cu soțul și nu răspunzând la niște mesaje calomnioase, jignitoare și așa mai departe. Păi, este singurul lucru care pot să spun că îmi afectează activitatea aceste mesaje, că mă opresc din ceea ce trebuie să fac eu. Deci la dai un pic de satisfacție în cazul ăsta. Dacă te opresc... Da, am oprit această procedură, ca să spun, de a le răspunde și o să-mi văd în continuare de lucrurile care mă interesează cu adevărat. Deci și vreau să văd dacă într-adevăr mă morcai când pe ceea ce trebuie acum. Bun, hai să vedem ce s-a întâmplat. Deci în data de s-a întâmplat o întâmplare. Exact. Să începem cu citația care a fost transmisă în 19 august 2020. Da? Corect. Și mi se spune că sunt chemată în instanță camera ora 9 în 20 august, deci la ora 9. Deci în ce dată erai chemată? În 19 august. Am primit citația seara, deci târziu. Da, ai semnat de primire. Nu, și vreau să ajungem și acolo. Ca la ora 9, în calitate de intimat, în procesul cu Duduman Florentina, președinte executiv al Partidului României Europene, în calitate de petent. Așa. Mai jos îmi comunică exemplarul contestației, înscrisurile atașate și ultima frază este... prin înmânarea citației, sub semnătură de primire, atenție, personal, ori prin reprezentant legal sau convențional, ori prin funcționarul sau persoana însărcinată cu primirea corespondenței pentru un termen de judecată, cel citat este prezumat că are în cunoștință și termenele de judecată ulterioare a celuia pentru care citația a fost înmânată. Asta e cod de procedură civilă. Da. Deci, am primit în cutia poștală. Teoretic, da. Ca să... tu ești juristă, dacă nu mă știu. Da. Bun, printre altele și eu sunt. Tu ar fi trebuit să semnezi de primire acea citație. Corect. Sau cineva îndreptățit. Sau cineva îndreptățit. Atâta vreme cât tu nu ai semnat, dacă tu nu dădeai peste citația aia, era viciu de procedură, în sensul că... Instanța ar fi judecat oricum această citație în lipsă. Chiar, deci dacă nu mă prezentam... Păi da, dar tu nu aveai cunoștință. Da, corect. Deci cred că s-a mizat în primul rând pe asta. Pe faptul că voi primi foarte târziu citația sau că nu o voi primi. Pe faptul că, fiind seară, nu voi putea să aduc probe doveditoare, să găsesc un avocat, să mă reprezinte cineva. Totuși vorbim despre ora 9 dimineața, adică avea mai puțin deci de... Deci ai primit citația la ora am cât mai puțin de 12 ore între primire și proces. Așa. Mergem mai departe. După, împreună cu citația, a venit contestația. Așa. Făcută de presupusa doamnă Duduman Florentina. Sau nu, aici, făcută în numele. În numele, da. Aici că doamna vreau chiar să există. Vă spun două lucruri. Subsemnata, care era președinte executiv al partidului, nu are nici măcar date de identificare. Deci asta a depus în numele dânsei o citație care îmi contestă candidatura. O acțiune. Acțiunea, da. Nu are datele personale, da, ale, făcut, da. Ale persoanei respective, adică nu are CNP, nu are date, are datele sediului PRE de acum nu știu cât timp. Așa. Deci asta este un amănunt. Al doilea amănunt ar fi semnătura care nu corespunde cu semnătura doamnei. Asta unde e? Cea de din josul paginii? Din josul paginii, da. Deci semnătura aia care o vedem noi acolo, zici tu că nu e a doamnei Florentina Duduman, care era președinta partidului. Ok. Vreau să vă citesc de aici doar câteva lucruri. Mi s-a invocat că aș fi o persoană impostoare. Și pentru și eu și lista mea de consilieri.
persoane care nu reprezintă Partidul României Europene, a cărui președinte sunt, și vă rog să le anulați în întregime ca finule de drept. Îi se contestă inclusiv candidatura domnului Cărmăzan Romi, candidatul pe lista Consiliului Județean, și persoanelor candidate împreună cu acesta pe lista Consiliului Județean. Este tot de la voi, nu? Da. Așa. Sunt invocate mai multe acte și se spune la final că se încearcă a se fura partidul și a se trece peste hotărârile mele ca președinte executiv. Doar eu puteam, conform articolului 58 din statut, să validez președintele filialei județene Hunedoara, care se pretinde a fi un oarecare Furca Francis, pentru că aceasta să depună candidaturi, ceea ce nu am făcut. Vă rog să le puneți în vedere să depună actele cu înființarea filialei județene, cu numirea președintelui filialei. Această filială nu există și cel care spune că este președintele ei nu a fost validat în organele de conducere ale partidului. Da. Aceasta... Deci, tu mi-ai citit acum din... petiția, din cererea aia de chemare judecată, ca să spun, da, așa, formulată de, așa zis, teoretic formulată, da, de doamna Florentina, conform căreia se cerea invalidarea candidaturii tale. Da. Eu am menționat, nu știu dacă în emisiunea noastră sau într-o altă emisiune, faptul că eu nu am avut discuții cu persoanele de la centru. Candidatura mea pentru acest partid a survenit în urma discuției cu domnul Furca Franci, care este președintele partidului la nivel județean, și am luat legătura cu cronologic cu toate persoanele implicate în această discuție. Când am citit citația, efectiv nu știam ce m-a lovit, nu înțelegeam ce, adică, se întâmplă, de bună prima oară, nu? Mi se părea, da, mi s-a părut ireal că se poate întâmpla așa ceva. Și în prima fază am zis, există și această posibilitate să apară doamna președinte, despre care nu știam, și să spună că nu pot să candidez. Firul logic, am ajuns la domnul Zburlea Emil, care este președintele la nivel național al partidului. Așa. Acesta mi-a spus că dânsul a preluat partidul în 2019, luna ianuarie, deci era președintele partidului. Din ianuarie 2019, da, deci aproape 2 ani. Deci nu mai era doamna Dudu... Doamna Duduman nu mai era, care are documente doveditoare, hotărâre judecătorească, tot ce e necesar, că într-adevăr există această doamnă Duduman, dar că nu crede că ar fi făcut așa ceva și că putem să o contactăm cât mai urgent. A, deci dumneavoastră nici măcar datele doamnei Duduman nu... Nu, vă dați seama. Asta când se întâmpla? La ce oră se întâmpla? După ora 11, oricum. 23? 23, așa. Da. Deci era foarte târziu. Dânsul a luat legătura cu doamna Duduman. Ulterior am primit și eu contactul dumneaei să mă conving, că nu puteam să cred că se întâmplă așa ceva și chiar am vrut să mă conving, am vorbit pe videocall cu dumneaei, am chiar poze care dovedesc, dumneaei fusese în ziua respectivă în spital, are probleme grave de sănătate, face citostatice, era cu bandaje în jurul capului, deci nici pe departe nu ar fi făcut așa ceva și nu ar fi luat cunoștință măcar de acest fapt. Nu știa nici măcar de candidatura mea, deci ea se rupsese de partid și de tot ce înseamnă activitatea partidului cu mult timp înainte, da. Din cauza acestor probleme de sănătate, într-adevăr. Am contactat-o, i-am spus ce s-a întâmplat, i-am prezentat situația, rezolvarea cu care putem să mergem în instanță în următoarea zi, și nu am avut decât să organizez echipa mea să meargă până la Vaslui, pentru că dânsa domicilia acolo, da, are domiciliul acolo, acolo locuiește, să se trezească dimineață și să meargă la prima oră la un cabinet notarial pentru a redacta un înscris care să mă ajute și să dezmintă cele spuse în respectivul document. Toate aceste lucruri s-au întâmplat, echipa a ajuns, au plecat undeva în jurul orei 1, ceva de genul acesta, da. Dimineața. Da, spre Vaslui.
Dumnezeu s-a trezit la ora 7, ne-a primit. Da, stai un pic, că mă uiți o poveste asta cu ce au zburat, s-au teleportat. De unde au plecat? De aici, de la Deva. Au plecat de la Deva? Au făcut în jur de 8 ore, deci nu face o... O să vezi de ce te întreb lucrul ăsta. Da, și la m-au cât întrebat au ajuns? Multe persoane. Nu știu. Deci au plecat în jur de ora... În jur de ora 23, cam 23 așa. Au plecat de aici, da, și au ajuns dimineața. Da. Păi e foarte credibil, pentru că prietena mea e din Iași. Mă rog, logodnica mea este... Nu, am greșit, mă scuzați, am spus 23, am luat eu legătura a, cu... Da. Nu, și la cât au plecat? În jur de ora 1 au plecat, 1, da. Tot aia. E foarte... Și au ajuns în jur de ora... Eu cred că la 9 deja erau acolo, pentru că la ora 9:28 notariat. Acum, s-a dacă transmis... au condus destul de tare și au prins și șoseaua liberă, dar de regulă e destul de liberă noaptea. Da, s-au circulat noaptea. Și vreau să spun o chestie, că în Moldova șoselele sunt destul de libere noaptea între orașe, drumurile județene. Logonica mea este din Iași și eu am condus noaptea spre Iași, care e la câțiva kilometri de Vaslui și, într-adevăr, cam asta este timpul în care ajunge destul de lejer. Dacă au mers prin Pasoi, Tuz și pe toate, pe acolo au mers? Nu știu exact traseul, dar important este că deci, din punctul ăsta băieții de vedere, s-au nu descurcat, pot, au ajuns da, foarte de... Nu te foarte pot contrazice. Au ajuns în timp la dânsa. Aceasta i-a așteptat în următoarea zi. Au căutat un cabinet notarial deschis, deci la ora 9 erau deja în cabinetul notarial, am poză cu doamna, împreună cu notarul din cabinet, redacta hârtiile. La ora 9:28 am avut toate documentele redactate de dumneei. De la cabinetul notarial s-au transmis către instanța de judecată online, pe e-mail. Deci notarul actele le-a trimis către... avocata mea și către instanță. Către judecătorie, da. Aha. Da. Deci și către avocat și către judecătorie. Da. Foarte... Până am ajuns la dosarul meu... Către registrator. Deja, da, erau toate documentele acolo, în format electronic. E legal. Da, e legal și se poate dovedi, adică nu vorbesc... Așa, și? Din mesajele de pe Facebook, ca să spun așa. S-a judecat, s-a constatat că semnătura în primul rând nu corespunde. Există documentul de preluare a partidului al domnului președinte, unde sunt și semnături vechi ale doamnei Duduman, ca să nu se interpreteze că și-ar fi schimbat semnătura sau ar fi semnat în alt fel. Și am aici și eu tot ce înseamnă documentație în legătură cu acest fapt. Am și, nu știu dacă vă interesează, declarația doamnei făcută, să citesc. Dacă se poate. Aveți grijă cu GDPR-ul. Da, da, da. Păi nu, că nu. E domiciliată, așa. Vă aduc la cunoștință că nu am semnat și nu am depus transmis prin nicio modalitate contestația ce face obiectul dosarului. Documente. De asemenea, nu-mi însușesc contestația prin împrejurări și modalități care îmi sunt necunoscute. Au fost utilizate în mod fraudulos datele cu caracter personal, mi-a fost falsificată semnătura, zice doamna Duduman. Am fost președintele acestui partid până în data de 15.1.2019. A fost desemnat ca președinte domnul Emil Zburlea. Dat fiind timpul scurt de la momentul la care am luat cunoștință de acest fals, respectiv în seara zilei de 19.8, acest fals fiind respectiva contestație, și întrucât locuiesc la o distanță considerabilă de judecătoria Deva, eu având domiciliu în orașul Vaslui, unde vedea că este o persoană suferindă, nu pot fi prezent la termenul din data de și nici la următoarele termene, însă voi fi prezent în fața unui notar public pentru a declara. Da, aici am și documentele. Așa, și ea se atașează. De deci, conform acestui document, da, e așa cum spuneți dumneavoastră. Aici am numirea domnului Francis Furca ca președinte. Asta cred că o avem și noi. Al domnului Francis Furca, cred că dumneavoastră o aveți pe cea da, a domnului Zburlea. Da, da. Prin care a preluat partidul în 2019 ianuarie. Deci domnul Furca Francisc
Vă facem cunoscut că urmarea hotărârii Biroului Politic Național din data de ați fost numit președinte al filialei PRE, Partidul România Europene, din județul Hunedoara. Vă împuternicim să luați toate măsurile pentru înființare și așa mai departe. Dreptul de semnătură va fi asigurat de președintele filialei județene Hunedoara, care va reprezenta partidul în raport cu instituțiile reprezentative din județ. Este mandatat să realizeze ștampila se da. Va realiza conform, da, ok. Relevant este să se vadă dacă se poate, nu știu dacă se vede ce? Semnăturile și comparația semnăturilor. E vorba, de pe împuternicirea domnului Zburlea, e o semnătură da, acolo. Da, să se vadă și semnătura doamnei Duduman. Da, avem anul trecut. Avem acceptul doamnei Duduman de a prezenta acest document, pentru că și semnătura până la urmă e cu caracter personal, dar noi am discutat cu doamna și avem... Mai am aici... Deci aceasta este semnătura originală a doamnei. Și nu... Semnătura făcută în 2019, atenție, care este identică cu semnătura răspunsului la... Da, publicare. Și nu cea de pe contestație, dacă putem să mai vedem o dată, adică asta de aici, care e una mică îngrămădită și... Da. Și aș mai adăuga și apelurile din seara respectivă, pentru că am avut și mesaje de genul la ce oră, când, cum, că nu bate, că nu așa. Eu nu am menționat niciunde pe să nu fie numerele, doar, da. Se vede numele. Numele, da, să nu fie numărul. Numărul nu este. Așa. Nu am menționat niciunde pe Facebook despre faptul că colegii mei au fost și s-au întors în aceeași noapte și au ajuns personal în instanță și au depus documente personal în instanță. Nu. Și asta se poate dovedi... Da, deci se vede cum ați încercat la 23 și 5-7, da. La 23 și... Ce vreau la 0 și 2 minute. Vă rog. Adaug aici este că s-a redactat o plângere penală. Stați, până acolo. Deci ați ajuns, s-a făcut dimineața. Da. Ora cât? 9:28 au plecat. Nu, din... La cât v-ați dus la judecătorie? La ce oră? Nu a fost, avocatul meu a fost. Avocatul, ora 9 a fost acolo, la da. 9. Mă gândesc că mai erau și alte cauze pe rău. Nu mai da, era da, niciuna. Da, da, la ora 9:02. S-a intrat direct pe cauza noastră? Nu. Deci s-a stat un pic, da, s-au luat amânări, chestii de genul ăsta, cum se fac, și a ajuns la dumneavoastră. Da. Și? Și în momentul în care au ajuns, eu nu știu să vă spun exact la ce oră s-a judecat cauza mea, dar în orice caz, după ora 9:30, au ajuns la mine și au constatat ceea ce v-am arătat și noastră. Avem aici... Încheierea de ședință, da. Ceva? Hotărârea numărul 22 din 18.08.2020 privind acceptarea candidaturii depuse de Corbu Paula Ioana pentru funcția de primar al municipiului Deva. Acceptă candidatura depusă... Asta e de la birou electoral sau de la judecătorie? Nu, de la judecătorie. Așa. Păi nu, că aia trebuia să fie cu respinge contestația. Nu trebuia să fie cu respinge contestația. Nu, aveți dreptate. Birou electoral, da, nu se vede foarte bine pe copiile mele. Așa. Cred că le-am... Mă rog, am și originale, mă gândesc și că e respinsă. Și... N-are rost să... Da. Mă gândesc este, că există, da, nu? Există. Din moment ce încă veniți la mine și îmi spuneți, domnule, eu sunt candidatul Partidului României Europene, am câștigat. Teoretic, dumneavoastră ați... Aveți eu de pe portal. Eu am... Vă credem pe cuvânt. V-am trimis pe... O am de pe portal? Da, de pe portal. Ia să vedem. Două secunde. Ah, da. Cred că eu am prea multe documente aici. E în regulă. De pe portal e chiar public. Am venit pregătită, da. Avem așa, deci
complet civil, alte soluții, soluția pe scurt. Constată nulă contestația formulată de către contestatoarea DF împotriva hotărârilor numărul 22, așa, cu drept de apel la instanța superioară în termen de 24 de ore de la pronunțare. Apelul nu s-a făcut apel? N-a făcut nimeni apel? Cine? Întrebarea este cine? Bun. Ați reușit să treceți cu bine. Da. Acum noastră ați lansat o întrebare care la rândul meu o face pe mine să lansez o alta. Dom'le, cine v-a făcut-o? La cine vă gândiți? Vă gândiți la cineva, la o anumită formațiune, la... Cum? Merită de să unde? Mă gândesc, realist vorbind. Păi știți ce mi-am dat eu seama de-a lungul timpului? Stând așa în spatele tatălui meu, am constatat că cu cât a fost mai tare împroșcat cu noroi, cu cât s-a scris mai mult despre el, cu cât l-au condamnat mai tare, cu cât au inventat mai mult, cu atât a avut un scor mai zdrobitor în alegeri. Deci, bad publicity, good publicity până la urmă, nu? Deci, nu pot decât să... Mă bucur că s-a remediat situația, să merg pe cale legală și să mă îndrept împotriva celor care mi-au făcut-o, cum s-ar spune. Dar cum? Că nu știi cine sunt? Păi se pot urmări IP-urile, IP-ul de fapt, că a fost un singur e-mail. Facem plângere penală, nu e foarte complicat, adică suntem în 2020. Da, dacă o să și găsești IP-ul ăla, dacă nu s-ai surpriza să găsești unul de Guiana franceză sau... Dacă nu voi găsi... Pot doar să-i mulțumesc lui Dumnezeu că le-a aranjat cum știe el mai bine și sunt candidat la primăria Devei. Corect. Faptul că mi s-a făcut o astfel de înscenare și că s-a ajuns la astfel de tertipuri și la astfel de manipulări și la astfel... Deci sunt oameni fără scrupule. Și cred că Devenii merită mai mult. Devenii nu merită un astfel de... Pe unii, pe cuvânt. Deci, uitați-vă puțin la mine. Suntem trei, cred că trei candidate. Da, dar nu ești babau, deci nu arăți că deci, nu înțeleg de ce s-au speriat. Deci mă gândesc, cum poți tu să te numești bărbat când ți-e frică de o puștoaică, cum mă numesc ei, că dau tot felul de denumiri. Așa sunt de înspăimântătoare, așa când mă vedeți, cum să recurgi la astfel de lucruri? Dacă tu ești atât de sigur că ești puternic, că ești iubit, că ești apreciat, că ai făcut lucruri bune pentru orașul tău, cum poți să recurgi la astfel de mârșăvii? Deci tu te gândești la cineva în momentul ăsta, din moment păi, ce... Păi oricare dintre cei care se prezintă în fața cetățenilor și spune că vrea să fie candidat la primărie și spune că voi învinge, voi câștiga alegerile, înseamnă că se bazează pe niște oameni, pe niște voturi. Dacă ai acele voturi, înseamnă că ai susținere. Deci, mă gândesc că unul dintre contracandidații mei categoric a făcut acest lucru. Bun. Va trebui să luăm câteva momente de publicitate, după care revenim. Rămâneți cu noi.